Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Suedia, noul stat membru NATO, își ia treaba în serios și trimite soldați la granița cu Rusia. Trimisul german îl avertizează pe Donald Trump că este condus de răzbunare, că politicile lui reprezintă o amenințare directă la adresa ordinii constituționale a Statelor Unite ale Americii. Rusia a anunțat un nou atac cu drone ucrainene asupra unei fabrici de avioane din Kazan, iar aeroportul orașului a fost suspendat. Astăzi, Donald Trump a fost investit pentru a doua oară la Casa Albă. Nu o să sară în sus de bucurie, mă scuzați, pentru că amenințările pentru lumea liberă mi se par a fi foarte mari, dar să sperăm că împăratul Trump nu va da foc cetății democrației, precum dădea foc Nero în anul 64, anul Domini, acum mai bine de 1960 de ani. Ambasadorul Germaniei în Statele Unite a scris o telegramă avertizând că Donald Trump va submina democrația. Andreas Michaelis a spus că se așteaptă ca Trump să deposedeze legislativul, forțele de ordine și mass media americană de independență. Ambasadorul țării în Statele Unite ale Americii, Andreas Michaelis, a scris recent un articol diplomatic în care a avertizat asupra amenințărilor cu care se va confrunta democrația americană sub viitorul președinte Donald Trump și echipa sa. În raportul de 5 pagini trimis Ministerului German de Externe și biroului cancelarului Olaf Scholz săptămâna trecută, Michaelis a declarat că un al doilea mandat al lui Trump reprezintă amenințări serioase la adresa sistemului de control și echilibru, check and balance, al democrației, prezentat în Constituția Statelor Unite, prezent în Constituția Statelor Unite ale Americii. Așadar, Statele Unite ale Americii s-ar putea transforma într-un regim totalitar? Măi, sincer să spun, la această întrebare nu știu să vă spun da sau ba, este foarte greu de spus. Totul zic să vedem ce opoziție vor opune cei din Congresul american și celelalte autorități americane, pentru că dacă vor fi cu toții yes-meni, este într-adevăr un foarte mare pericol pentru democrația americană, pentru că Trump nu știe niciodată ce este în mintea acestui om. Din păcate spun, pentru că, iată, într-un moment destul de dificil atât pentru România cât și pentru Europa, după 2 ani de pandemie, au urmat 3 ani de război, deci noi trăim dintr-o criză într-alta. Lucrul acesta a dus la exacerbarea spiritului ăsta, nu să zic suveranist, pentru că nu e suveranist, spiritului ăsta extremist, care ne pune în mare dificultate, zic eu, și ne poate duce la lucruri foarte rele dacă noi ne decuplăm de NATO și Uniunea Europeană și rămânem doar cu ața din cur, ca să o spunem pe aia dreaptă, ne dezbrăcăm așa complet, ne dăm toate hainele jos, ne dezbrăcăm și ne ducem în fața Rusiei și zicem, da, noi vrem să fim independenți, noi vrem să fim suveraniști, noi vrem să nu mai fim în NATO și în Uniunea Europeană. Așa e că nu ne pap Rusia. Hai pe bune, să nu credeți așa ceva. Rusia abia așteaptă să nu mai fi în NATO și în Uniunea Europeană. Iată, Ucraina n-a fost nici în NATO, nici în Uniunea Europeană și, hap, vrea să pună mâna pe ea și a pus mâna pe o bună parte din teritoriile ucrainene. Așa că nu fiți naivi, Rusia abia așteaptă să ne înhațe și să ne pape la micul dejun. Pentru că, oameni buni, să nu uităm, niciun popor nu s-a născut liber. Libertatea se apără zi de zi. Iar americanii, așa cum știm, acum 3 luni, au gândit mai mult cu stomacul decât cu mintea. Să vedem dacă acest lucru le folosește sau le dăunează. Suedia a trimis 600 de soldați la granița cu Rusia. Aceasta este prima misiune NATO a țării, relatează televiziunea suedeză Sverige TV. Soldații au fost transferați în Letonia pe mare, în cel mai mare secret. Mă rog, cel mai mare secret, dacă totuși am aflat și noi. Probabil au fost transferați în momentul ăla în cel mai mare secret, între timp s-a aflat. Ei vor fi staționați acolo timp de 6 luni pentru a monitoriza granița cu Federația Rusă.
Scopul general este de a descuraja Rusia să conteste integritatea teritorială a NATO. Ultima dată când armata suedeză a participat la o misiune de menținere a păcii în Europa a fost în anii 1990, pe atunci au luat parte la operațiunile din Kosovo. În urmă cu câteva săptămâni s-a anunțat că Suedia va participa la misiunea NATO de patrulare a Mării Baltice. Pe 7 martie, Suedia a devenit cel de-al 32-lea stat membru al NATO după un proces de aderare de aproape 2 ani, ziua 1062 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 20 ianuarie 2025, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la cifra de 820.430 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1690 de militari, 10 tancuri, 42 de vehicule blindate de luptă și 19 piese de artilerie. Rușii au mai pierdut 3 mijloace de apărare aeriană. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Autoritățile din regiunea Kaluga, Rusia, au anunțat un atac cu drone asupra Kazanului, aeroportul orașului a fost suspendat, iar operațiunile aeroportului de asemenea au fost suspendate pentru că resturile de la lovitura cu dronă au provocat un incendiu la întreprindere. Sursa informației: publicațiile rusești, guvernatorul regiunii Kaluga a Federației Ruse, Vladislav Shapsha, pe Telegram. După cum au menționat canalele rusești Telegram, forțele armate ale Ucrainei ar fi folosit o aeronavă fără pilot de tip Lyuti pentru a ataca fabricile din Kazan. Se pare că martorii oculari au văzut-o intrând în Aircraft Building District, de fapt ăsta este districtul aerian, clădirea districtului aerian. Publicația susține că locuitorii orașului au auzit explozii în 2 cartiere din Kazan, în Novosavinovski și Avia Budivnoi. În același timp, Rosaviația a raportat că aeroportul din Kazan este închis temporar pentru primirea și plecarea aeronavelor. Mai târziu, publicul a raportat despre noi serii de lovituri în diferite districte din Kazanul rusesc. Dimineața, guvernatorul regiunii Kaluga al Federației Ruse, Vladislav Shapsha, a raportat că seara apărarea antiaeriană a distrus 2 drone, iar noaptea alte 4 drone au fost distruse în districtele Kaluga și Babinski. Canalul Astra Telegram a raportat dimineața că dronele au atacat uzina de aviație Gorbunov, Kazan. Se presupune că una dintre drone a lovit un rezervor gol din incinta fabricii. Uzina de aviație Kazan, numită după SP Gorbunova, este o ramură a Tupolev PJSC, una dintre cele mai mari întreprinderi din industria de aviație rusească. Aceasta produce bombardiere strategice Tu-160, precum și avioane civile Tu-204. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.